Dragilor, bun găsit! Dacă sunteți ca mine mari iubitori de fructe de mare, vă iau astăzi cu mine într-o aventură culinară extraordinară. Facem tentacule de calamar la tigaie cu unt și usturoi și le vom servi cu un piure de cartofi îmbogățit cu ciuperci uscate. Abia aștept să vă arăt rețeta. Avem aici ingredientele pentru 4 porții. Pe pagina aceasta vedem ingredientele doar pentru tentacule de calamar sau de caracatiță la tigaie cu unt și usturoi, iar pe următoarea pagină ingredientele pentru piureul de cartofi cu ciuperci uscate. Fructele de mare se gătesc foarte repede, așa că trebuie să avem piureul de cartofi gata înainte să ne apucăm să gătim tentaculele de calamar. Am pus 800 de grame de cartofi la fiert în 2 litri de apă cu un praf de sare. Să știți că m-am inspirat dintr-un preparat pe care l-am mâncat la un restaurant. Am cumpărat ciuperci uscate, se găsesc în marile supermarketuri. Arată cam așa. Dacă găsiți trufe uscate, e și mai bine. Am pus ciupercile în tocătorul electric și am pulsat de câteva ori până le-am mărunțit, dar fără să le transform chiar în făină. Ne trebuie o textură puțin mai grosieră. Punem ciupercile măcinate în lapte și laptele la fiert. Fierbem laptele pentru 2 minute, apoi îl dăm deoparte și îl acoperim cu un capac. În timpul ăsta ciupercile se vor hidrata. Mai departe procedăm ca la orice piure de cartofi. Când au fiert cartofii, i-am scurs de apă, i-am pasat cu un zdrobitor de cartofi. Am pus apoi untul și am amestecat să se topească în cartofii fierbinți. Și la final am încorporat laptele cu ciupercile hidratate, puțin câte puțin, amestecând după fiecare tranșă. Am asezonat totul cu sare și piper după gust. Și la final am avut un piure de cartofi extraordinar de gustos, cremos și bogat în arome. Ne ocupăm mai departe de tentaculele de calamar, pot fi și de caracatiță. Diferența dintre calamar și caracatiță e destul de mică și putem nici să nu o sesizăm. Părțile subțiri le-am lăsat mai lungi, părțile mai groase le-am tăiat rondele, asta ca să se gătească și părțile subțiri și părțile mai groase cam în același timp. Într-o tigaie am pus uleiul de măsline și untul să se topească puțin. Înainte ca untul să apuce să se topească chiar de tot, am pus tentaculele de calamar și usturoi tocat mărunt. Dacă faceți ca mine porții pentru mai multe persoane, e de preferat să le prăjiți în 2 tranșe ca să nu aglomerați prea mult tigaia, să aveți loc să le prăjiți bine și să le întoarceți de pe o parte pe alta. Le presărăm cu sare și piper și le prăjim rapid la foc mediu spre mare, doar pentru 2 minute pe fiecare parte, altfel dacă le gătim prea mult, fructele de mare în general își schimbă textura și devin cauciucate. Așadar, 2 minute pe fiecare parte este suficient. Pentru tranșa următoare de prăjire, completăm tigaia cu unt și ulei și adăugăm din nou usturoi tocat mărunt. Presărăm pătrunjel tocat și ne așezăm la masă. Piureul l-am păstrat la cald și nu rămâne decât să împreunăm pe un platou cele 2 feluri de mâncare atât de delicioase. Vă asigur că se potrivesc tare bine tentaculele de calamar cu piureul acesta îmbogățit cu ciuperci uscate. Vedeți că e un meniu foarte ușor de făcut, atât pentru prânz sau pentru cină, dar cu un gust absolut deosebit. Sper să încercați rețeta și vă aștept în comentarii să-mi spuneți părerea voastră. Dragilor, până la rețeta viitoare, vă îmbrățișez cu drag. Numai bine!